că putem lăuda împreună pe Domnul. Chiar dacă nu suntem aici, unul lângă celălalt, totuși Domnul este prezent. Este prezent aici, este prezent la fiecare acasă. Haideți că în această dimineață să lăsăm inimile noastre să închine înaintea Lui. Să ne dăruim în fața Domnului nostru, pentru că El este prezent, oriunde ar fi. Că nu
nu văd ești cu mine, iar și atunci când nu simt ești aproape. Știu că lucrezi, știu că lucrezi, Doamne, știu că lucrezi, știu că lucrezi, Doamne. Iar și atunci când nu văd ești cu mine, iar și atunci când nu simt ești aproape. Știu că lucrezi, știu că lucrezi, Doamne, știu că lucrezi. Zbăvitorul atotputernic, Tu ești lumina în întuneric, Doamne, Tu ești Dumnezeu. Tu ești zbăvitorul atotputernic, Tu ești lumina în întuneric, Doamne, Tu ești Dumnezeu. Chiar și atunci când nu văd ești cu mine, chiar și atunci când nu simt ești aproape. Știu că lucrezi, știu că lucrezi, Doamne, știu că lucrezi, știu că lucrezi, Doamne. Chiar și atunci când nu văd ești cu mine, chiar și atunci când nu simt ești aproape. Știu că lucrezi, știu că lucrezi, Doamne, știu că lucrezi, știu că lucrezi, Doamne. Domnul împărățește, să se veselească pământul, să se bucure insulele cele multe. Noi și negura ne înconjoară, dreptatea și judecata sunt temelia tronului Său. Înaintea Lui merge focul arzând de vrăjmași, fulgerele Lui luminează lumea. Pământul îl vede și se cutremură, pentru că El este Dumnezeu. El este Domnul nostru atotputernic. Și cântăm: Tu ești Dumnezeu, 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 Tu ești Dumnezeu. Chiar și atunci când nu văd ești cu mine, chiar și atunci când nu simt ești aproape. Știu că lucrezi, știu că lucrezi, Doamne, știu că lucrezi, știu că lucrezi, Doamne. Chiar și atunci când nu văd ești cu mine, chiar și atunci când nu simt ești aproape. Știu că lucrezi, știu că lucrezi, Doamne, știu că lucrezi. Tu ești lumina în întuneric, Doamne, Tu ești Dumnezeu. Tu ești zbăvitorul atotputernic, Tu ești lumina în întuneric, Doamne, Tu ești Dumnezeu. Iată, venim înaintea Ta și-ți mulțumim. Mulțumim pentru bunătatea Ta. Nu venim să Te rugăm pentru haruri pe care nu ne merităm. Venim înainte să-ți mulțumim. Recunoștința noastră este doar a Ta. Tu ai viața noastră, nu inventăm. Tot ce avem este al Tău. De aceea îți mulțumim, Tată, pentru că Tu ești bun cu noi. Și îndurarea Ta se arată zi de zi față de noi. Suntem recunoscători pentru asta și recunoaștem că Tu ești Dumnezeul nostru. Chiar și atunci când nu văd, Tu ești Dumnezeu. Chiar și atunci când simt că jocul acesta pământesc nu mai poate, Tu ești Dumnezeul meu. Îți mulțumesc pentru asta, Tată.
nu mai pot să sper că tot ce-am avut pe nimic am pierdut. Și chiar nu înțeleg ce pot să fac ca să mă ridic. Stau și aștept și știu că într-o zi te voi întâlni. Și mă ating de haina ta și voi fi vindecat. Iisus Hristos, speranța mea, Tu mi-ai dat liniștea. Și mă ating de haina ta și prin viața prezența ta în viața mea e cel mai frumos dar. Aș vrea să vă știți de unde provine melodia aceasta. Scrie în Luca, capitolul 8, începând cu versetul 43. Și era o femeie care de 12 ani avea o scurgere de sânge. Ea își cheltuise toată averea cu doctori, fără să o fi putut ajuta vreun. Ea s-a apropiat dinapoi și s-a atins de poala hainei lui Iisus. Îndată scurgerea de sânge s-a oprit. Vedeți ce Domnul e lumea ta. Dar dacă vrei să ne atingem de El puțin, toate durerile noastre dispar. Dar povestea continuă. Iisus a zis: cine s-a atins de mine? Fiindcă toți tăgăduiau, Petru și cei ce erau cu el au zis: învățătorule, norodele te impresoară și te întreb cine te-a atins. Dar Iisus a răspuns: s-a atins cineva de mine, că și-am simțit că a ieșit din mine o putere. Femeia, când s-a văzut atât de gol, a venit tremurând, s-a aruncat jos în fața lui Iisus și a spus în fața întregului norod din ce pricină s-a atins de el. Atunci Iisus i-a zis: îndrăznește, fiică, credința ta te-a mântuit. Du-te în pace. Ce liniștit ne simțim când Domnul Iisus ne spune: du-te în pace. Păcatul tău l-am luat eu. Tu continuă să crești în cunoștință față de mine și toate păcatele tale le iau eu. Acum, haideți să avem câteva momente de rugăciune în care toate durerile noastre le dăm Lui. În casa noastră, unde ne așezăm, să toți avem câteva momente de liniște în care să ne rugăm Domnului. Fiecare în intimitate acasă să dea durerile Lui Domnului. Cum eu cunosc tot ce-am făcut poate fi iertat și mă smerez, mă plec pe genunchi înaintea ta. S-o restaurat și tot ce-mi doresc e să te cunosc mai mult, să pot să trăiesc și să povestesc prin tot ce-am trecut. Și mă ating de haina ta și voi fi vindecat. Iisus Hristos, speranța mea, Tu mi-ai dat liniștea.
mă smerez, mă plec pe genunchi înaintea ta. Sunt restaurat și tot ce-mi doresc e să te cunosc mai mult, să pot să trăiesc și să povestesc din tot ce-am trecut și înălțim de haina ta și voi fi vindecat. Iisus Hristos, speranța mea, Tu mi-ai dat liniștea și înălțim de haina ta și prin viața mea. Prezența ta în viața mea e cel mai frumos dar. Dar de multe ori încercările vin și nu se opresc. Dar Mântuirea Cântare spune: voi merge pe ape, voi trece prin foc, dar Domnul meu este cu mine. Și în Isaia 43 spune: dacă vei trece prin ape, eu voi fi cu tine și râurile nu te vor neca. Dacă vei merge prin foc, nu te va arde și nicio flacără nu se va apropia de tine. Ce Dumnezeu minunat avem! Dar această lume nu vrea să primească pe acest Dumnezeu adevărat. Într-un lume ce nu te vrea, într-o țară ce nu e de partea ta, într-o lume unde tu nu ești cinstit, tu rămâi dorința mea, Iisus, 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 Iisus. Știu că sunt învingător, chiar dacă nu e mereu așa ușor, dar nu voi renunța nici când. Răsuflător ești mereu și când. Voi merge pe ape, voi trece prin foc, voi lua mânășel și nu voi sta pe loc. Voi merge înainte, bazat pe cuvânt și n-am să renunț, căci am Duhul Tău ce sunt. Voi merge pe ape, voi trece prin foc, voi lua mânășel și nu voi sta pe loc. Voi merge înainte, bazat pe cuvânt și n-am să renunț, căci am Duhul Tău ce sunt. Într-o lume ce nu te vrea, într-o țară ce nu e de partea ta, într-o lume unde tu nu ești cinstit, tu rămâi mereu dorința mea, Iisus, Iisus, Iisus. Știu că sunt învingător, chiar dacă nu e mereu așa ușor, nu voi renunța nici când. Știu că Tu ești cu mine orice când. Voi merge pe ape, voi trece prin foc,
prin foc, voi lua în mână șer și nu voi sta pe loc, voi merge înainte, bazat pe cuvânt și n-am să renunț, cățandu-l tot ce sunt. Voi merge pe ape, voi trece prin foc, voi lua în mână șer și nu voi sta pe loc, voi merge înainte, bazat pe cuvânt și n-am să renunț, căci am tot ce sunt. Voi merge pe ape, voi trece prin foc, voi lua în mână șer și nu voi sta pe loc, voi merge înainte, bazat pe cuvânt și n-am să renunț, căci am tot ce sunt. Acum, haideți să ascultăm versetele copiilor, să vedem ce am pregătit pentru noi astăzi. Dumnezeu i-a zis lui Balaam să nu te duci cu ei și să nu blestemi poporul acela, căci este binecuvântat. Numeri 22:12. Și mai marii Moabului s-au sculat, s-au întors la Balac și i-au spus: Balaam n-a vrut să vină cu noi. Balaam a răspuns și a zis slujitorilor lui Balac: îmi dea Balac chiar și toată casa lui, vină cu ea. Dumnezeu a venit la Balaam și a zis: cine sunt oamenii aceștia pe care i-ai la tine? Numeri 22:1. Balaam a răspuns lui Dumnezeu: Balac, fiul lui Țipor, împăratul Moabului, i-a trimis să-mi spună. Numeri 22:10. Dumnezeu i-a zis lui Balaam să nu te duci cu ei și să nu blestemi poporul acela, căci este binecuvântat. Numeri 22:12. Și mai marii Moabului s-au sculat, s-au întors la Balac și i-au spus: Balaam n-a vrut să vină cu noi. Balaam a răspuns și a zis slujitorilor lui Balac: să-mi dea Balac chiar și toată casa lui, vină cu argint și cu aur, și tot n-aș putea face nici măcar un lucru, fie mic, fie mare, împotriva poruncii Domnului Dumnezeului meu. Numeri 22:18. Domnul i-a zis: pentru ce ți-ai făcut mâncărița de 3 ori? Iată, eu am ieșit înaintea ta ca să stau împotrivă, căci drumul pe care ai luat-o este un drum care duce la pierzare înaintea mea. Numeri 22:32. Măgărița s-a abătut de 3 ori dinaintea mea. Dacă ea nu s-ar fi abătut dinaintea mea, pe tine te-aș fi omorât și pe ea aș fi lăsat-o vie. Acesta este Mărețul Har. Să vedem pe copii. Învață din cuvântul Domnului. Mărețul Har m-a mântuit pe mine din păcat. Pierdut eram, dar m-a găsit de mare.
Mărețul har m-a învățat sorul cu orice rău. Ce sunt piele azi, tot harul dat, trăiesc prin el moment, bat jocuri din domnii, adesea prin harul mare iubit, eu toate am biruit. Din har ajunge voi în cer, cu slavă îmbrăcat, și voi slăvi pe veșnicii pe Cel ce har mi-a dat. Har. Harul este darul pe care noi nu îl merităm. E un har că suntem în viață, e un dar nemeritat, că avem ceea ce avem. E un har că nu avem neapărat ceea ce credem noi că am avea nevoie. E un har. Haideți să ne uităm la harul manifestat în Scriptură, în 2 Corinteni, capitolul 12, de la 1 până la 9. Și fiecare acasă aș dori să deschideți Biblia și să urmărim în 2 Corinteni, capitolul 12, de la 1 la 9. E nevoie să mă laud, măcar că nu este de folos. Voi veni totuși la vedeniile și descoperirile Domnului. Cunosc un om în Hristos care acum 14 ani a fost răpit până la al 3-lea cer. Dacă a fost în trup, nu știu. Dacă a fost fără trup, nu știu. Dumnezeu știe. Și știu că omul acesta, dacă a fost în trup sau fără trup, nu știu, Dumnezeu știe, a fost răpit în rai și a auzit cuvintele care nu se pot spune și pe care nu este îngăduit unui om să le rostească. Cu un astfel de om mă voi lăuda, dar, întrucât mă privește pe mine însumi, nu mă voi lăuda decât cu slăbiciunile mele. Chiar dacă aș vrea să mă laud, n-aș fi nebun, căci aș spune adevărul, dar mă feresc ca să n-aibă nimeni despre mine o părere mai înaltă decât ce se vede în mine sau ce se aude de la mine. Și ca să nu mă umflu de mândrie din pricina strălucirii acestor descoperiri, mi-a fost pus un țepuș în carne, un sol al satanei, ca să mă pălmuiască, să mă împiedice să mă îngânf. De 3 ori am rugat pe Domnul să mi-l ia. Și El mi-a zis, harul meu
îți este de ajuns. Căci puterea mea în slăbiciune este făcută de săvârșită. Deci mă voi lăuda mai mult, mai bucuros cu slăbiciunile mele, pentru ca puterea lui Hristos să rămână în mine. Amin. Părintele nostru, îți mulțumim așa de mult pentru această zi în care vrei să reverși har în viețile noastre, în familiile noastre, în biserica ta, în națiunea ta, în acest pământ care pare că este cufundat într-un haos. Revarsă tu harul tău, prezența ta, prin Duhul tău cel Sfânt. Ne-am rugat să mulțumim în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Din nou, după ceva timp, situația ne cere să ne adunăm în locul în care suntem, acasă sau în altă parte, dar știm că este un loc care ne unește. Este inima lui Iisus Hristos. Sunt brațele lui Iisus Hristos care ne aduce pe toți împreună. În jurul cuvântului Său. Aș vrea să ne uităm în câteva momente la acest personaj care scrie o epistolă, o scrisoare celor din Corint. Când ne uităm la Marele Apostol Pavel, Sfântul Apostol Pavel, trebuie să ne gândim că în vremea lui au fost puțini oameni, puține personaje de nivelul lui. Puțini erau superiori lui în timpul acela. Apostolul Pavel avea o minte sclipitoare. Era foarte bine poziționat în generația lui. A avut cele mai multe călătorii misionare în a aduce la ființă biserici în toată Asia, în Europa. A pătimit cel mai mult pentru Evanghelie. Dacă ne uităm în epistolele sale, vedem că niciunul dintre cei care au fost promotorii Evangheliei în timpul lui nu au pătimit la fel ca și Pavel. Și Pavel ar fi avut motive N să se laude pentru ceea ce a făcut el, pentru ceea ce face el pentru Hristos, pentru Împărăția lui Hristos. Și în ciuda acestor lucruri, ceea ce a făcut el pentru Evanghelie, pentru răspândirea Împărăției lui Dumnezeu, Pavel spune, eu nu sunt altceva decât un parfum, o mireasmă, care nu pornește de la mine. Nu eu sunt sursa. Și Hristos este Cel care lucrează în mine. El este Cel care îmi dă putere. Este Cel care produce în mine acest parfum. Nu prin ceea ce fac eu, ci prin ceea ce face El în viața mea. Marele Apostol Pavel. Pavel, din punct de vedere pământesc, avea toate motivele să se îngânfe. Avea toate motivele să fie mândru. Nu doar pentru ceea ce a făcut din punct de vedere spiritual, dar ca și om. El era dintr-o seminție foarte bună. Numele lui era din primul împărat al lui Israel, provenit din Marele Saul. El studiase la picioarele unui mare învățaș, anume Gamaliel. Cunoștea Scriptura din scoarță în scoarță. Cunoștea Vechiul Testament. O minte sclipitoare. Era iudeu. Era un scolastic cunoscut. Avea motive să se laude cu pașaportul lui. Putea călători oriunde. Avea pașaport roman. Nu era puțin lucru. Și vedeți, din punct de vedere spiritual, avea motive să laude. A făcut așa de multe pentru Evanghelie. Din punct de vedere omenesc, avea așa de multe motive de laudă. Mintea lui, poziția lui, rangul lui, familia lui. Și toate acestea, Pavel spune, le socotesc ca un gunoi, ca neavând valoare, în comparație cu ceea ce Hristos a făcut în mine.
Și Pavel spune, toate acestea au avut o sursă. Ca eu să nu mă umflu cu ceea ce sunt, cu cine sunt în Hristos, cu ce am făcut în Hristos, cu ceea ce sunt din punct de vedere pământesc, lucrurile acestea nu au venit automat. Dumnezeu a lucrat prin ceva în viața mea. Și Pavel spune, Dumnezeu mi-a dat un țepuș. Mi-a dat un spin în carnea mea, în trupul meu. Ca eu să nu consider aceste lucruri ca fiind valoroase pentru mine. Să nu mă bazez pe ele. Fie din punct de vedere spiritual, fie din punct de vedere material. Dumnezeu mi-a pus un țepuș. Cine i-a dat? Dumnezeu. Acest țepuș i-a fost dat. Nu a făcut ceea ce voia el. După dorința lui. După plăcerea lui. Și Pavel a spus, a trebuit să primesc ceea ce Dumnezeu mi-a dat. Și spune, ca să mă pălmuiască. Ca să mă conducă, cu alte cuvinte. Ca să mă țină pe traiectorie. Ca atunci când mă gândesc, eu, Doamne, ce-am făcut pentru Tine? Sau cine sunt eu din punct de vedere pământesc? Cunoștința mea, rangul meu, poziția mea. Mi-aduc aminte de acest țepuș care nu mă dărâmă, doar mă pălmuiește. Toiagul tău mă lovește ca să mă repună mereu pe traiectoria potrivită. Nu știm care a fost practic țepușul lui Pavel. Mulți învățați ai Bibliei spun că a fost vederea. Dar nu știm exact despre ce este vorba. Posibil, mulți să spună, eu mă identific cu Pavel pentru că am aceeași problemă ca și el, cu vederea. Dar dacă era altceva, noi putem ști. Dar, dragii mei, aș vrea să învățăm 4 lucruri în această dimineață. În primul rând, Dumnezeu i-a dat țepușul în trup. În al doilea rând, Dumnezeu îl putea lua. În al treilea rând, Dumnezeu nu îl ia. Și în al patrulea rând, Dumnezeu îl învață pe Pavel o lecție. Din acest țepuș, din acest spin, este ca Pavel să crească în har și să depindă totdeauna de Dumnezeu. Dumnezeu îl pune acolo, Dumnezeu îl poate lua, Dumnezeu nu îl ia, Dumnezeu îl învață pe Pavel o lecție. O lecție să rămână în har și să depindă totdeauna de Dumnezeu. Ca să nu mă umflu de mândrie, din pricina strălucirii acestor descoperiri, mi-a fost pus în țepuș în carne un sol al satanei, ca să mă pălmuiască și să mă împiedice să mă mândresc, să mă îngânf. Vedem aici, în primul rând, dragii mei, că Dumnezeu i-a dat. Dumnezeu este suveran. Dumnezeu este suveran peste pământul acesta. Și dacă Dumnezeu a îngăduit contextul acesta cu pandemia, înseamnă că Dumnezeu e suveran. Nu putem spune următorul lucru. Nu primesc. Cine sunt eu să spun nu primesc dacă Dumnezeu e suveran? Pavel spune, accept pentru că Dumnezeu e suveran. Dumnezeu este Cel care mi l-a dat. Și Dumnezeu i-a îngăduit satanei. Este un sol al satanei. Dacă Dumnezeu e suveran, da, Dumnezeu i-a permis diavolului să facă lucrul acesta. Dar diavolul nu poate să facă mai mult decât îi este îngăduit de cine? De Dumnezeu care e suveran. Nu diavolul e suveran. Dumnezeu este suveran peste întreaga planetă. Dumnezeu are limita Lui. Are harul Lui. Peste întreaga umanitate. Și peste mine și peste tine. Cu toți avem anumiți
ghimpi, anumiți țepuși pe care Dumnezeu îi îngăduie. Poate nu neapărat pandemia. Poate ai un țepuș în casa ta. Poate ai un țepuș la locul de muncă. Poate ai un țepuș în trupul tău. Poate ai un țepuș în vecinii tăi. Nu știu. Poate ai un țepuș în caracterul tău. Te confrunți cu teamă, neliniște, lupte interioare, gândurile tale. Pot fi țepuși pe care Dumnezeu îi îngăduie pentru un timp, pentru un scop. Dar, dragii mei, Dumnezeu l-a pus acolo. Pentru că Dumnezeu este în control. Dumnezeu e suveran. Și de multe ori ne spunem, Doamne, dă la o parte. Nu mai pot. Dar, chiar dacă ne dorim lucrul acesta, vedem reacția lui Pavel în al doilea rând. De 3 ori m-am rugat. M-am rugat Dumnezeu, Doamne, ia-mi acest țepuș. De multe ori spune, Doamne, nu mai pot, ia-mi acest țepuș din familie, din trupul meu, din mintea mea, din societate. Dumnezeu îl putea lua. Dar Pavel spune, de 3 ori m-am rugat. Și Pavel primește răspuns. Nimic. Chiar și atunci când nu văd, tu ești cu mine. Chiar și atunci când nu înțeleg, tu ești aproape de mine. Ești înăuntrul meu. Chiar și atunci când nu înțeleg. Și primul răspuns al lui Dumnezeu este nimic. Al doilea răspuns al lui Dumnezeu este nimic. Și a treia oară Dumnezeu îi răspunde într-un mod diferit. Dar îi răspunde. Ce îi răspunde? Harul meu îți este de ajuns. La cine merge Pavel să ducă problema lui? Nu știu dacă a fost la doctori. Nu știu dacă a fost la prieteni. De multe ori reacția noastră este să mergem la cineva care e aproape de noi. Să mergem către cineva pe care îl simțim, îl vedem, este palpabil. Dar oamenii din jurul nostru nu pot decât să ne compătimească. Pavel se duce la Dumnezeu. Îi dă lui Dumnezeu țepușul acesta. Merge la sursa potrivită. Da, Dumnezeu îl putea lua. Atunci când ne ducem la oameni, ne ducem la persoane care sunt finite. De multe ori plecăm de acolo mai împovărați, mai triști, mai dezamăgiți. Dar atunci când îi dăm lui Dumnezeu, mergem la locul potrivit. În primul rând am văzut că Dumnezeu a pus țepușul. În al doilea rând, Dumnezeu îl putea lua. În al treilea rând, ce face Dumnezeu? Nu îl ia. Nu îl ia țepușul. Pavel a înțeles răspunsul lui Dumnezeu. Chiar dacă a fost un răspuns nefavorabil, aparent, pentru Pavel. Și Dumnezeu, în loc să-i dea rezolvare, prin răspunsul acesta, Dumnezeu îi dă o asigurare. Îi dă o asigurare. Harul ți-l garantez. Puterea mea ți-o garantez. Nu în lipsa țepușului, și în prezența țepușului. Ce mare har pentru Pavel! Ce mare har pentru noi! Vedeți, Dumnezeu nu îi explică lui Pavel, uite, de aceea fac ceea ce fac. Dumnezeu nu îi dă explicații. De multe ori noi vrem explicații. De ce se întâmplă ce se întâmplă? Doamne, de ce ai îngăduit asta? De ce îmi dai țepușul ăsta? Dumnezeu spune, ți-l dau. Dar nu-ți explic. Însă te asigur
că în mijlocul țepușului, harul meu este cu tine. Puterea mea este cu tine. Și tu vei fi făcut desăvârșit. Mergi spre desăvârșire. Poate așteptăm explicații de la Dumnezeu, de la șefi, sau de ce Sami nu mai face programul normal, sau alte răspunsuri, dragii mei. Răspunsul este nu în ceea ce vrem noi de la Dumnezeu. Răspunsul este în ceea ce face Dumnezeu. Dumnezeu îi arată lui Pavel: eu am un plan mai bun decât te gândești tu. Mai măresc pentru tine. Mai măresc pentru biserică. Mai măresc pentru națiune. Mai măresc pentru întreg mapamondul. Dumnezeu pune țepușul. Dumnezeu îl putea lua. Dumnezeu îl lasă acolo. Dumnezeu a ales să nu ia țepușul acesta. Și în al patrulea rând, Dumnezeu îl învață pe Pavel. Și prin această lecție de învățare vrea să-l schimbe pe Pavel. De ce? Ca în mijlocul acestui țepuș să devină dependent de Dumnezeu. Mai dependent de Dumnezeu. Să se bazeze nu pe ceea ce El a făcut pentru biserica primară. Nu pentru jertfa pe care a depus-o. Nu pentru inteligența Lui. Nu pentru poziția Lui socială. Nu pentru numele Lui. Știți? Numele Lui Pavel a fost schimbat. Înainte se numea Saul, după primul împărat roman, numele Pavel înseamnă mic. Din marele împărat Saul, numele lui a fost schimbat și a fost făcut mic. Pavel. De ce? Ca în slăbiciune, Hristos să fie proslăvit prin viața lui Pavel. Țepușul acesta îl învață pe Pavel cum să facă față mândriei. Mândria ne paște pe fiecare dintre noi. Ne uităm la noi înșine și ne gândim ce multe capacități am. Ce multe lucruri am. Ce valori am. Cine sunt eu. Dar, dragii mei, ce ai să nu fi primit? Trăim din pomana. Din ceea ce Dumnezeu ne dă. Suntem nimeni și nimic în comparație cu ce e Dumnezeu. Cu ce face Dumnezeu în noi și prin noi. Dar, dragii mei, Dumnezeu nu era gelos pe Pavel pentru ceea ce El făcuse pentru biserică. Pentru renumele lui Pavel. Pavel era cunoscut în toată Europa, în Asia. Dar Dumnezeu avea un scop de a-l prelucra pe Pavel. De a-l cizela pe Pavel. Pavel era cunoscut Dumnezeu mai mult decât se cunoștea pe el însuși. Dumnezeu știa caracterul lui Pavel. Dumnezeu știa temperamentul lui Pavel. Și tocmai de aceea Dumnezeu face acest lucru. Pune un țepuș în carnea lui Pavel. Dumnezeu știe că dacă n-ar fi fost acest țepuș, el s-ar fi mândrit. S-ar fi ridicat lăstari de mândrie în viața lui Pavel. Pentru ce a făcut și pentru ceea ce este el. Dumnezeu pune țepușul în viața lui Pavel ca să fie mai eficient în răspândirea împărăției sale în biserica timpurie și să fie o mărturie pentru noi astăzi. Dragii mei, ne-am uitat la Pavel, la ceea ce el a făcut pentru câmpul Evangheliei,
cele mai multe cărți din Scriptură. El le-a scris. Cel mai mult a pătimit. Este cel mai cunoscut. Din punct de vedere spiritual, Pavel avea cu ce să se mândrească. Din punct de vedere pământesc, avea cu ce să vină înaintea altora. Poziția lui, cunoștința lui, capacitatea lui oratorică. Dar toate acestea sunt minimalizate prin o sursă pe care Dumnezeu o pune în viața lui Pavel. Țepușul din carnea lui Pavel. Țepuș pe care Dumnezeu putea să-l ia, Dumnezeu i l-a dat, Dumnezeu putea să-l ia, nu îl ia, însă îl învață prin lucrul acesta. Ce învățăm noi? Ce putem să aplicăm din ceea ce Pavel spune? Harul meu îți este de ajuns, căci puterea mea în slăbiciune este făcută de săvârșită. Ale cui sunt cuvintele acestea? Ale lui Dumnezeu însuși. Cui le adresează? Lui Pavel. Dumnezeu astăzi pune țepuși în viețile noastre. Dumnezeu ne-a pus într-o țară așa de binecuvântată. Dacă ne comparăm cu alte țări, suntem așa de hăruiți. Din punct de vedere material, avem mai mult decât mulți alții. Din punct de vedere spiritual, Dumnezeu a dat din plin oameni ca să ne conducă spre Împărăția Lui. Dar de multe ori, noi nu știm să valorificăm ceea ce avem. Și gândim că ni se cuvine. Dumnezeu spune, am să mai iau din ele. Am să-ți limitez. Am să-ți limitez libertatea de mișcare. De multe ori, nu prețuim valoarea de a veni la biserică. Dumnezeu spune, ok, atunci o să limitezi și lucrul acesta, ca să înveți să apreciezi. Citeam zile trecute că 2021 va fi foamete astronomică și așa mai departe. Oare? Nu știu ce va întâmpla, dar știu un lucru. Că atunci când Dumnezeu îmi spune, harul meu îți e de ajuns, căci puterea mea în slăbiciune este făcută săvârșită, înseamnă că Dumnezeu este în control. Cum răspunde Pavel? Care este reacția lui Pavel? Pavel nu este frustrat. Nu este mâniat. Nu spune, pentru tot ce am făcut pentru tine, tu asta îmi dai? Aș merita o răsplată. Aș merita o diplomă. Aș merita o poziție. Aș merita. Dumnezeu nu face așa. Dumnezeu ne vrea să trăim prin credință. Nu prin vedere. Dacă Dumnezeu pune țepuși în viața noastră, înseamnă că este dovada cadoului lui Dumnezeu. Harul lui Dumnezeu. Pavel a primit țepușul nu scrâșnind din dinți, nu murmurând. Și Pavel spune, mă voi lăuda bucuros. Sunt bucuros pentru asta, pentru că e dar lui Dumnezeu. Și tot ce vine de la Dumnezeu este primit cu bucurie. Este primit cu încântare, cu recunoștință. Și orice țepuș Dumnezeu pune în viața noastră, nu trebuie primit scrâșnind din dinți. Sau ca un copil care îi spui, du-te și fă lucrul respectiv și îi spune, da, hai că fac, trebuie să fac. Dragii mei, când Pavel a primit țepușul, a spus, îl primesc bucuros. Mă voi lăuda bucuros în slăbiciunile mele. Pentru că această atitudine își deschide porțile puterii Dumnezeu în viața noastră. Doar atunci se manifestă puterea lui Hristos în noi, când avem atitudinea potrivită. Dacă eu primesc orice țepuș Dumnezeu îl pune în viața mea, scrâșnind din dinți, murmurând, da, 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 atunci puterea lui Hristos nu se va manifesta în viețile noastre. Însă când voi primi țepușul bucuros, atunci puterea lui Hristos se va manifesta în noi. Va rămâne în noi.
Bucuria, dragii mei, este răspunsul cu un sentiment de pace în inima noastră, fiind conștienți că Dumnezeu este în control. Într-o lume în care este haos. Cum răspund oamenii la țepuși? Cu revoltă? Cu supărare? Scrâșnind din dinți? Neavând de ales? Mulți spun, ce-o fi? Dumnezeu știe. Dar eu nu cunosc pe Dumnezeu ăsta. Și Pavel spune, eu primesc aceasta, pentru că este darul lui Dumnezeu. Primesc țepușul din trupul meu, din carnea mea, din mintea mea, din contextul acesta îl primesc bucuros. Pentru că știu că Dumnezeu îl folosește ca o lecție de transformare pentru mine, de învățare pentru mine, de prelucrare pentru mine. Și dacă îl voi primi bucuros, se va manifesta puterea lui Dumnezeu în mine, în tine și în noi toți. Ați auzit de această martiră din al doilea război mondial, din Olanda, Corrie ten Boom. Această femeie a spus următorul lucru. Privește la tine și vei fi neliniștit. Privește la alții și vei fi deprimat. Privește la Iisus și vei avea pace. Privește la tine și vei fi neliniștit. Privește la alții și vei fi deprimat. Însă privește la Iisus și vei avea pace. Pacea este un har. Nu te încrede în sentimentele tale. Pentru că sentimentele vin și pleacă. Încrede-te în Iisus Hristos și în suveranitatea sa. Când este pusă credința la încercare? Când se vede credința că este valoroasă? În momentele grele. În momentele în care țepușul se manifestă. Iov spune, credința mea este testată în cuptor. Credința noastră este testată în mijlocul țepușului. Atunci se vede dacă avem o credință autentică. Și scopul credinței, dragii mei, testării credinței, testării prin țepuși, este ca să ne pregătească pentru aici și pentru viața veșnică. Harul meu îți este de ajuns, căci puterea mea în slăbiciune este făcută de săvârșită. Deci mă voi lăuda mai mult, mai bucuros cu slăbiciunile mele, pentru ca puterea lui Hristos să rămână în mine și în tine. Părinte Ceresc, îți mulțumim așa de mult că încă o dată îți revești harul tău peste noi. Îți revești puterea ta, suveranitatea ta. Dă-ne putere să acceptăm tot ceea ce Tu îngădui în viața noastră. Doamne, Tu pui țepușul acolo. Tu îl poți lua. De multe ori nu îl iei. Pentru ca să ne înveți pe noi lecția. Lecția acceptării voii Tale. Lecția transformării noastre. Lecția cizelării noastre. Ca noi să acceptăm voia Ta. Și astfel, Părinte Sfânt, să ne pregătești pentru aici și pentru veșnicie. Pentru casa în care vom intra. Pentru moștenirea pe care Tu vrei să ne dai, Părinte Sfânt. Pregătește-ne. Ca noi să acceptăm cu bucurie. Nu scrâșnind din dinți. Nu nemulțumitori. Ca Tu să fii onorat. Prin tot ceea ce faci acum și în veșnicie. Ne supunem voii Tale. Doamne, dă-le putem să ne întrebăm ce vrei să ne înveți. Ce vrei să ne spui? Care este lecția pentru noi acum și aici? Doamne, învață-ne lecția aceasta. Nu vrem să fim studenți care să crâșnim împotriva Ta din dinți. Să spunem, Doamne, învață-ne. Doamne, acceptăm voia Ta. Acceptăm planul Tău. Și îți mulțumim că îți pasă de noi. Îți mulțumim că ne iubești. Îți mulțumim pentru că Tu ai un plan mai bun pentru noi. Ne-a rugat în numele Domnului Iisus Hristos. Amin.
închinăm și cu darurile de bunăvoie. Lucas, bine să te rogi pentru colectă. Este în spate. Chiar dacă nu ne putem întâlni împreună, fizic, suntem împreună în Hristos, să ne fim împreună. Și aș vrea fiecare să pună deoparte ceea ce a hotărât în inima Lui, ca semn de mulțumire pentru Dumnezeu. Să avem grijă de noi și să ajungem toată biserica asta, să te rog să te rogi pentru noi și tu ești Domnul nostru, în numele Lui Iisus ne-am Catolin. Să te cunosc în a ta splendoare, este
dorința mea. Roa zorilor, bezna nopților, înălțim de munți și la rând de mări, până la marginile pământului se vede bunătatea lui. Doamna neconilor, putere creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Doamna neconilor, putere creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Istoria ai schimbat, când te-ai răscumpărat, trecutul e îngropat și toate sunt noi. Doamna neconilor, putere creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Doamna neconilor, putere creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Istoria ai schimbat, când te-ai răscumpărat, trecutul e îngropat și toate sunt noi. Mulțumim Domnului că El și astăzi și-a arătat bunătatea Lui. Mulțumim lui Iosua care ne-a ajutat, Timi, Lucas, Alinei, în spatele telefonului. Și mulțumim rugăciunilor dumneavoastră. Aș vrea să continuăm să rămânem în închinare în această zi, în jurul cuvântului Său. Dimineața am trimis cuiva mesaj din Neemia, capitolul 10. Dacă aveți ocazia, citiți Neemia, capitolul 10. Este pasaj pe care l-am avut miercuri la studiu. Domnul să-și arate slava și prin dedicarea pe care noi avem față de El. Prin harul Domnului voi trimite mesajul miercuri. Sâmbătă vom avea program cu copiii tot online. Duminică, tot la fel, vom transmite online, prin harul Domnului. Aș vrea să rămânem cu binecuvântarea Lui. Harul Domnului nostru Iisus Hristos să fie cu toți aceia care iubesc și așteaptă venirea Lui. Amin. Să te păzească și binecuvânteze, să strălucească peste tine fața Domnului, să-ți arate îndurare, să-ți dea pace. Familia ta și copiii tăi și copiilor și copiilor să te înconjoare prezența Lui înapoi și înainte.